Davide, trebuie să așteptăm autobuzul să vină. Dar nu știu unde este acum. Habar nu am unde este. Habar nu am și eu. Uite... Da, și... să vină autobuzul acesta odată, că nu mai suport. Da, trebuie să vină cu acușia. Să vină odată. Nici măcar nu văd. Hai, mă, că trebuie să așteptăm să vină. Stai un pic, aud ceva. Hai că vine autobuzul în sfârșit. Hai că vine autobuzul. Uite că vine autobuzul. În sfârșit vine autobuzul. Păi da, în sfârșit vine autobuzul, dar sper să nu mai ia foc, că a luat odată foc ieri. Acum trebuie să ne întoarcem de la muncă. Bă, du-te, bă, de la marginea peronului. Ce are autobuzul acesta? Haide, să ieșim să... Să-i băut. Te rog frumos să nu sări. Hai, bă, gata, că... Stai, bă, că mișcă autobuzul. Uite și ăla. Ia uite, bă, cine cu ei. Ce mai crede, autobuzul merge la depot. Hai că trebuie să mergem acușa. Hai la revedere în stație. Uite, e mișto. E mișto de asta. Să văd trol că nu știe să conducă. Băi, nașii. Da, bă, că ce nași, nu știu. Ia la mișto, ce să zic. Să nu mai calce pe treptele astea, că sunt adânci. Odată a luat un foc autobuz, pe să nu ia și acum foc. Mai a luat foc. Au, a trecut de stații. Ce face șoferul acesta? Ce marcător controlul de la autobuz nu merge, vă rugăm să nu vă panicați. Bă, dar se pierde ca autobuzul. Ce naiba? Mergem și noi la muncă. Mască tot. Dacă luăm și noi un tramvai, putem să... Uite și tu ce faci? Și marcător controlul nu merge, vă rugăm să nu vă panicați. Marcător, vă rugăm să coborâți trenul, are ceva probleme. Hai bă,
A, măi, domnul! Ce naiba? Mai bine. Mai bine. Haide să mergem pe jos, că naiba de autobuz. Nu știe să conducă. Naiba mea autobuz. Dar nu știu ce-a întâmplat cu autobuzul. Păi nu știa să conducă. Iată un autobuz. Bună ziua, colegul! Hai? Nu mai sta pe străzi! Încă un autobuz aici. Hai că am ajuns și noi la muncă, va trebui să mergem și noi aici. Hai că trebuie să mergem și noi aici. Poate. Hai, la revedere. Hai. Hai să trecem acum la treabă.